Băi! Băi, ce ai băut? Vin alb. A? Vin alb. Ai voie să bei? Da. Cine ți-a zis? La farmacie. Care farmacie? Catena. Catena. Mai vorbiți, scoate-mă afară. Du-te mă și de la afară. Vino mă mai încoa, vino mai încoa și stânga. Uite, mai în coadă stâlpul ăsta și ieși afară. Nu pe acolo, băi! Păi folosești, Nu pe acolo! Păi nu acolo! Vino pe unde ai intrat, pe așa, vino pe... faci închisul și eu, frate. Vino spre mine și pe stânga! Așa, hop, na! Acum, du-te înapoi, du-te înapoi! Băi, du-te Iar înapoi! mă duc, iar viu, iar Da, mă, du-te înapoi! Am stat și mă jos de mine, frate. Deci am sunat-o și pe aia să moară familia mea, mă cer cu ea. Deci unde vine, du-te tu? Băi, du-te... Du-te mă în stânga după televizorul ăla, de sus pe stânga. Ia! Nu iau televizorul. Numai după televizor! După televizor pe stânga și ieși afară! După televizor, uite, ți-aduce fata asta, uite, du-te după ea. Lasă-mă, lasă-mă. Nu iau după ea, nu iau după ea. Hai, mai bine, Bob. Salut! Hai mă, nu râde mă, că ți se poate întâmplă, mă. Ce ai, mă?